asta, mă, cred că să avem și noi cu tremur. Care sufăr! Am ok, am înțeles. 3:28 na dito ng hapon. Ne, Daddy. Ia vino ka kati. So, ayan, mag-barbecue kami sa labas ni Habi. Kakauwi niya lang galing sa trabaho. Tapos, nakaluto na si Mama ng sabaw kanina pa. Hinintay lang talaga namin na makauwi si Habi dito sa bahay. Anong oras na pala ngayon is mag alas 4 ng hapon. Anong date ngayon? April 3. Birthday sana ngayon ni Mama pero hindi talaga maiwasan dahil yun nga, nung umuwi kami ng Pilipinas, nung nakita kami ng lolo ko is sobrang saya nila. And actually guys, first time ko makita yung lolo ko na umiiyak. Palagi niyang sinasabi sa akin na baka hindi na kami magkita pagbalik namin sa Pilipinas. Siguro napifeel niya yun ba. Tapos ngayon, ayaw na niyang kumain. Hindi na rin siya nagsasalita. Nagpinal na ba? Sa Bisaya pa. Yung birthday ni Mama ngayon. So kaya prepare na ako ng tuba, manok. Si Papa, ando na siya sa labas. Yan. Yung weather para dito sa Romania is hindi pa rin siya okay. Bumalik ulit yung lamig. Pepsi, yung mga store pala dito nagtitinda pa rin sila ng mga expire. Hindi takot yung store dito kasi nga yung mga tao dito guys, hindi sila same sa atin sa Pilipinas ba, pag sirang produkto, like mga expire na ba, di ba sa atin pag nakabili tayo ng mga expire na product is video. Dito guys, wala sa pakialam. Kaya yung mga store dito, continue pa rin. Ilang beses na kami nakabili ng mga expire ba, na Pepsi. Tapos na. Tayo na kami ngayon. Mag alas 5 na dito ng hapon. Ito na yung sabaw na niluto ni Bianan kanina. Ito yung paborito kong Romanian sabaw nung dumating ako dito sa Romania. And dito na pala yung cake. Kakain muna kami kasi hindi pa ako kumain since kaninang umaga. Noong oras ngayon, alas 5 na. Nagpansit pala ako kagabi. Hukarin din natin to, no? Para hindi sayang. Pero konti lang naman yung niluto ko kagabi na pansit. Kumain din si Janan. Karning baka. Mami! Chico po. Hi, Katya. Eu não pus pra almoçar, não. Ai, descobri o Tata, de que tá com o jam? Se tá a mim. Cine? Tata? Candan. Înainte făcea 69, în toamna asta. E 75. Nu ți are 74, nu? Mai patru. Am baby. Dă-l tata acolo. La mulți ani. Am ok. Am înțeles. Mă rog, la mulți ani. Tot mare. Crești, tata. Hai, și tayo. Noroc e. Daddy. It's 5:39 na. Tapos na kaming kumain, so kaya dito na kami sa cake. Dapin. Oh. Foarte simplu. Un pic. Hai, mama. Tata, ia te voi făcut. Uite. 76, mă, ce faci acolo? Râs de mine. Eu avei cizmes. Aici. Bravo.
Hai, tata, și tu picioare. Pero yung may Hai, lahat. mă, stai vitita, așa, Hai, chiar, mă, dar chiar, ce chiar, are, mă? Hai, mă, că te rugi. Hai, mă, lasă-mă Mulți să ani fie. trăiască, mulți ani Trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, Atunci am la lăsat. mulți ani. Catioara să trăiască, Catioara să trăiască. Mamaia să trăiască, mamaia să trăiască, la mulți ani. Bravo, La mulți ani, mama. Bravo. Hai, de kiss Maya. Dai, mama. Greule. Greule. Hai, mama. Au. Haide. Tare sufăr! Nu, invers. Așa, așa. Stai, unde e sufletul? Nu pot. Ajută pe mamaie, ajută pe mamaie. Să se sufle că e. Ajută pe mamaie. Să sufle e, mă. Bravo. Yeah. Hai, mă, lasă, mama. Cred că să avem și noi cu tremur ca în Thailanda, sigur. The end of the world is very close. The end of the world. Close, her teeth close to go down, go outside. Și ne dă foto. Nahiya na yung ganun ko na lalaki. Sensitive na ba ito sa camera? Să nu cazi, să nu cazi. 1, 2, 3. Ok. Acum, acum. Ia, ia. Este Și tu, și tu. Cu aici? Ce stai? sus. Tata, dai. Ne-am prost. Nu e destul cum... Pe asta rămâne între noi, nu dai la nici. So ayan guys, thanks for watching. Bye. Mama, bye. Bye. Și tataie, și tataie. Tata pa. Ce? Și tataie, Si pa.